Bună tuturor și bine ați venit la lecția de Yoga Taoistă. Ne pregătim de exersare cu relaxarea de început. Ne așezăm la sol și pregătim corpul, aranjându-l în postura corectă, spatele cât mai drept, abdomenul inferior relaxat, umerii către sol și în lateral, bărbia ușor retrasă, paralelă cu solul. Ne simțim mai conectați cu propriul corp, cu spațiul în care ne aflăm, cu exersarea, așadar începem primele mișcări. Ridicăm brațele prin lateral, ridicăm către în sus, degetele bine întinse, acum relaxăm brațele, coborâm cu degetele pe umeri și rotim umerii către în spate, coatele merg către în sus, în același timp coborâm bărbia și unim încheieturile la spate. Acum coborâm prin față, coatele către în jos și bărbia către în sus. Coatele unite de această dată. Încă o dată, rotim către în spate, coatele către în sus, bărbia către în jos, unim încheieturile, coatele sunt depărtate și acum coborâm prin față, coatele se apropie, bărbia se ridică, relaxăm coatele în lateral acum. Prindem cu palma dreaptă urechea stângă, tragem de ureche pentru a roti capul către stânga, în același timp întindem cât mai bine brațul stâng, degetele bine orientate către în sus. Relaxăm palma stângă și schimbăm. Rotim către dreapta, întindem brațul drept. Relaxăm și acum aducem și antebrațul drept peste cel stâng și presăm cât mai bine capul cu antebrațele, bărbia coboară către piept, se destinde marea vertebră. Avem senzația de claritate. Bine. Întindem acum brațele și întindem trunchiul de la talie în sus. Coborâm în lateral în timp ce ne înclinăm către stânga, brațele paralele cu solul. Din nou prindem și întindem, relaxăm, coborâm în lateral brațele în timp ce ne înclinăm către dreapta. Din nou prindem și întindem, încă o dată. Coborâm brațul stâng prin spate, dreptul în față, în timp ce răsucim trunchiul cât mai bine, privim către în spate. Degetele de la mâini pe sol. Ridicăm brațele în timp ce ne rotim cu trunchiul către în față, încă o dată. Întindem de la talie în sus, relaxăm și ne rotim pe partea cealaltă în același mod. Revenim. Mișcarea lentă, continuă, păstrăm ritmul constant, întindem încă o dată și acum ne aplecăm cu brațul drept în față, cu stângul în spate și trunchiul către în față, privirea către în spate, palma din spate este către în sus, bine întinse brațele. Acum ne rotim cu privirea către în față și rotim brațul din spate, tot cu palma către în sus, dar invers orientată. Revenim în postura inițială. Rotim brațul, ne ridicăm, ne rotim către în față, prindem mâinile, întindem. Din nou și acum cu brațul stâng către în față, dreptul în spate, privim în spate, brațele bine întinse, trunchiul bine întins, înclinat către în față, rotim acum brațul din spate și ne rotim și cu
capul către în față, rotim din nou brațul în spate și revenim, întindem încă o dată și relaxăm, coborâm brațele, întindem picioarele. Păstrăm trunchiul cât mai bine, cât mai vertical, cât mai bine întins. Extindem degetele de la picioare. Tragem de degete către corp, ridicăm călcâiele, se întinde în spatele genunchilor. Din nou extindem și depărtăm. Rotim până când vârfurile sunt bine orientate către corp. Rotim din nou. Unim și relaxăm. Inspirăm. Expirăm. Vă mulțumesc pentru participare. Sper că v-ați relaxat în timp ce v-ați întins corpul cu blândețe. Să aveți în continuare spor la exersare. Ne vedem cu bine lecția următoare.